Bună dragilor și bine v-am regăsit la un nou clip. Astăzi vreau să vă vorbesc despre cărți din nou și anume despre o carte pe care eu o citesc și o reiau odată la câțiva ani. Simt eu așa o conexiune specială cu ea și atunci cad din nou în păcatul de a o reciti. Imediat o să vă spun și mai multe. Rămâneți! Este vorba despre aceasta, Guy de Maupassant, O viață. Este varianta cartonată, am amintit-o și într-un alt clip pe care l-am filmat recent, nu știu cum o să apară și acela. Am cumpărat-o de la o editură din Republica Moldova în anul 2001. Aici am și notat, de obicei, sper că focalizează. De obicei îmi notam data și locul de unde le-am cumpărat. Nu aveam așa o chestie a mea. Acum nu prea mai fac asta, din diverse motive, nu știu, nu mai simt nevoia să mi le tot notez atât. Dar dacă sunt idei și cartea aceea îmi place într-o formă deosebită sau mi se pare important o anumită zonă, mai fac cu creionul pe ea, în general mă feresc de pixuri, dar cu creionul mai subliniez sau mai fac semne pe marginea paginii. Bun, trecând peste asta. Deci am cumpărat-o în 2001. V-am zis, de la o editură din Republica Moldova, nu știu, au avut ei ceva, un tiraj mai mare, s-au încărcat cu stocuri mai multe și n-au reușit să le vândă, au fost în ceva situație sau lichidau pur și simplu editura, nu știu. Dar a venit la noi cu mai multe pachete impresionante de cărți, tot din clasici. Din clasici știu că era asta, era Stendhal roșu și negru, ce mai era, Don Quixote, mai erau câteva titluri, dar nu mi-aduc aminte. Și dacă luai pachetul de nu știu câte cărți, era la un anumit preț, dacă luai mai puține cărți, era nu știu ce preț pe bucată, nu mi-aduc aminte ce, nici nu are relevanță. Bun, și diferă puțin. Sunt anumite expresii sau cuvinte folosite în Republica Moldova pe care noi nu le folosim și din punct de vedere al gramaticii sunt câteva chestii care diferă, dar nu e deranjant. Am recitit-o atunci, mi-a plăcut, pe urmă la câțiva ani am recitit-o și tot așa am observat că odată la câțiva ani simt nevoia să mă întorc la cartea aceasta. Și nu este o carte blândă, adică este o carte cu o încărcătură emoțională destul de serioasă. Este vorba despre Jeanne, o tânără care a fost într-un pension, cum se proceda pe vremea aceea, un pension manageriat de călugărițe. Acolo a învățat unele maniere și ce ar trebui să știe pentru a intra în viața de familie, dar ce ar trebui să știe la nivel, nu știu, spiritual, probabil, nu la nivel fizic nu se vorbea despre așa ceva. Știu cumva, mi s-a părut amuzant în momentul în care ea se căsătorise cu un bărbat pe care îl iubea foarte mult și toată lumea plângea în jurul ei și toată lumea îi spunea, bun, acum trebuie să ești, aparții pe de-a întregul soțului tău și asta este, dar nimeni nu avea curajul de a spune sau de a o preveni în legătură cu ceea ce urmează și chiar pentru ea a fost un șoc când au consumat căsnicia în acea seară. Da, și are mai multe pasaje în care descriptive, are descrieri ample și nu neapărat minuțioase că îți descrie firul de iarbă, dar te bagă așa în atmosfera aceea, vremurile acelea, fără să te încarce prea mult cu detalii. Și asta mi-a plăcut foarte mult. Am recitit-o acum recent și chiar după standardele și gusturile mele de acum nu m-a deranjat că avea descrieri. Nu mi s-au părut prea multe sau inutile, cumva le vedeam sensul în poveste. Cumva surprinde viața ei, pas cu pas, de la adolescență, la găsirea primei iubiri, la nuntă, la dificultățile pe care le-a avut cu soțul
în prima fază a căsniciei, pe urmă după apariția copilului și tot așa. Mi se pare că Guy de Maupassant a analizat foarte bine, a surprins foarte bine aspectele astea legate de trăirile feminine, de felul în care ea rezona sau nu rezona cu anumite lucruri din viața ei, felul în care se raporta la ele. Și, nu știu, chiar e o carte pe care vă recomand să o încercați, mai ales dacă sunteți iubitori de romance. Asta sigur o să vă bucure și o să vă întristeze în aceeași măsură, dar, mă rog, experiența contează și, într-adevăr, că te trece prin anumite experiențe intense și nu poți să rămâi indiferent la ea. Până la urmă, ea are un fiu, dar acest fiu nu îi aduce liniștea pe care și-o dorea ea, dimpotrivă, contribuie mai mult la tot tumultul din viața ei. Nu mi-am ales sau nu mi-am notat pasaje preferate, dar pentru că v-am obișnuit așa din fiecare carte să vă citesc câte un fragmentel, o să deschid cartea și vedem ce zice Fortuna, unde ajunge. Deschid aici. Bun. În pagina 116. Jean se simțea tulburat în chip nedezlușit de această fermentație a vieții. Avea lâncezeli neașteptate în fața unei floricele de iarbă, melancolii dulci și ceasuri de muleșală pline de vise. Se simțea apoi năpădită de amintiri înduioșătoare din primele zile ale iubirii ei. Nu pentru că i s-ar fi trezit din nou în suflet ceva din dragostea ei pentru Julien. Paranteză, Julien este bărbatul de care s-a îndrăgostit ea și care a devenit până la urmă soț, dar care contribuie semnificativ în a-i aduce tot felul de experiențe intense în viața ei. Dragostea ei se sfârșise pentru totdeauna, dar tot trupul ei, mângâiat de adieri, pătruns de miresmele primăverii, se tulbura ca sub îndemnul unei nevăzute și dulci chemări. Îi plăcea să stea singură, să se lase în voia soarelui cald, străbătută de fiori, de plăceri vagi și senine, care nu trezeau în ea niciun gând. Într-o dimineață, în timp ce dormita așa, o vedenie îi trecu pe dinaintea ochilor. Vedenia fugară a acelui luminiș însorit din mijlocul frunzișului întunecat al păduricii de lângă Etrat. Acolo, pentru întâia oară, își simțise trupul înfiorat, alături de tânărul care o iubea pe atunci. Acolo îi șoptise el, pentru întâia oară, dorința sfioasă a inimii lui și tot acolo îi se păruse că a atins dintr-o dată viitorul strălucitor al nădejdiilor ei. Și dori să vadă din nou pădurea aceea, să facă acolo un fel de pelerinaj sentimental, superstițios, ca și cum o întoarcere în locul acela ar fi trebuit să schimbe ceva în mersul vieții ei. Julien plecase din zori, nu se știa unde, așa că ceru să-i se pună șaua pe căluțul cel alb al martinilor, pe care călărea acum din când în când și plecă. Era una din acele zile liniștite în care nimic nu se clintește nicăieri, niciun fir de iarbă, nicio frunză. Părea că totul avea să rămână încremenit până în veacul veacurilor, ca și cum până și vântul murise, până și gâzele dispăruseră. O liniște fierbinte, atot stăpânitoare, cobora din soare pe nesimțite ca un abur de aur. Și Jean mergea purtată pe căluțul ei, legănată și fericită. Din când în când ridica ochii să se uite la câte un mic nor alb, numai cât o bucățică de vată, fulg de abur atârnat, uitat și rămas acolo singur în mijlocul cerului albastru. Ajunse în valea care coboară spre mare, între arcadele cele înalte ale falezei, cărora li se zice porțile de la Etrat. Și încetișor intră în pădure, prin frunzișul încă subțire, ploua cu lumină. Jean căuta locul fără să-l găsească, rătăcind pe cărările înguste. Deci ați observat, are descrieri, dar are descrieri cu sens. Nu se uită după fiecare fir de iarbă sau după fiecare pasăre care trecea pe acolo, dar te ajută să intri în atmosfera aceea și chiar să simți că ești alături de Jean care căuta prin păduricea aceea. Bun, sper că v-am făcut curioși.
Am mai citit de acest autor și Bellamy, ceea ce mi s-a părut ok, dar asta, nu știu, asta m-a impresionat într-un mod deosebit. În cealaltă, cumva ia perspectiva bărbatului și îl analizează și îl trece pe el prin anumite experiențe, dar asta mi s-a părut nemaipomenită, tocmai pentru că un bărbat reușea sau a reușit să transpună atât de fidel anumite trăiri feminine legate de o perioadă unde nu prea se vorbea așa de deschis, precum se vorbește astăzi. Nu că astăzi, dacă ai vrea ca femeie sau ca bărbat să construiești un anumit personaj, ai putea să găsești oriunde oameni care să te inspire și cu care să poți să colaborezi, să le pui întrebări intime, iar ei să-ți răspundă. Pe vremea aceea mi se părea așa, sau am eu preconcepția asta, era un pic mai multă intimitate și rușine în a spune lucruri, mai ales lucrurile acestea, trăiri acestea intime. Bun, cam asta a fost tot. Dacă v-a plăcut acest clip, nu uitați să dați un like și un share, să vadă și prietenii voștri. Merită să distribuim cărți bune, iar aceasta, O viață, este într-adevăr o carte bună. Vă mulțumesc că ați rămas până la final. Eu sunt Raluca Erimie, iar în fiecare miercuri postez un videoclip pe acest canal. Iar în alte zile se întâmplă să mai am și surprize pentru voi, așa că nu uitați să vă abonați dacă n-ați făcut-o deja. Să ne vizitați și pe Facebook, pe Goodreads, pe toate platformele pe unde suntem. Aveți toate link-urile în descriere. Da, până data viitoare, vă pupați, să citiți mult, să scrieți fără clișee.